Good morning and welcome to our first press conference. Sper să pot să vin la cât mai multe. I hope to be able to come to as many as possible during this festival Ca să încurc lucrurile. so that I can mess things up a little. Prima conferință de presă are câteva subiecte interesante. First press conference has a couple of rather interesting subjects. Eu o să vorbesc un pic despre Romeo Castellucci I will talk a bit about Romeo Castellucci și despre artistul Ion Tămâian. and about visual artist Ioan Tămâian. În rest o să intervină Liviu, Cheloiu. The rest of it will be covered by Cheloiu. În așteptarea actorilor spectacolului Castellucci, We're waiting for the actors from Castellucci's performance. o să încep cu Ion, care este alături de mine. So I will start with Jon, who is here next to me. Majoritatea ați fost la vernisaj ieri și ați văzut lucrările. The majority of you were at the opening yesterday and you've seen his work. Eu urmăresc lucrările lui Ion de foarte mulți ani. I've been following his works for many years. Eu aș putea să spun de câți ani, dar mi-e teamă că nu o să-i placă. I could say how many years, but I'm afraid he won't like it. Nu există artiști bătrâni. There are no old artists. Există artiști vechi. There are vintage actors. Deci, noi facem parte din zona artiștilor vechi. We are in the realm of vintage artists. Care nu mă știu să vorbească despre LGBT, that know what to do more than speak about despre LGBT, feminism, feminism, despre războaiele moderne, modern wars, despre tot soiul de subiecte care ar trebui să rămână tratate artistic în zona noastră. but all sorts of subjects that should perhaps be treated artistically in our field. Și să reintre din nou în social, Să intre sau să nu intre? să nu reintre. And not enter in the social realm. Pentru că sunt niște subiecte firești pentru artiști. These are normal subjects for artists. Spun lucrul ăsta pentru că rostul Babelului este de a aduce împreună oameni. I'm saying this because the purpose of Babel is to bring people together. Oameni care trebuie să aspire la fericire, People that need to aspire to happiness, la armonie. harmony. Și sigur că vorbesc ca un budist, deși nu sunt. And even though I am not one, I am speaking like a Buddhist now. Dar ăsta este rolul Babelului. Noi am întors turnul Babel. This is the purpose of Babel. What we have done, we've turned the tower upside down. Acel simbol al neînțelegerii. This very symbol of misunderstanding. Și am adus limbaje, And we've brought languages and forms of communication together. Pentru a crea prin intermediul artei un soi de comuniune. To create a form of communion through the arts. Noi trebuie să fim exemplari. We need to be outstanding. Fiecare gest al nostru, chiar dacă nu este văzut sau înțeles, Every gesture that we make, even if it's not necessarily seen or understood, el trebuie făcut. it needs to be made nevertheless. Este o formă de necesitate care trebuie exprimată. It's a necessity that needs to be expressed. Asta pentru o mică introducere în Babel, ca să știți unde ne aflăm. This is just a short introduction to Babel, just so you know where we're at. Este un loc al prieteniei. It's a place of friendship. Și este un loc al bunăstării spirituale. And spiritual plenitude. Și mai ales este un loc foarte mic. And a very small place. Babelul este o boabă de piper. Babel is like a pepper seed. Bun, pe această boabă există Ion. On this pepper seed, we have Jon. Care atunci când a început cariera lui,
when he started his career as an artist, făcea sticle așa cum făceau sticlarii de la Institutul de Arte Plastice. he was working in glass, like. You distracted me. Am reușit să o încurc. No, it doesn't leave you. Făcea sticle cum făceau artiștii din anii 80. He was working in glass in the manner that artists in the 1980s were working with this material, with glass. Numai că era drăznit să-și dorească mai mult. But Jon wanted more. He dared to want more. Și căutând în această materie fierbinte care este sticla, and seeking into this hot matter, which is glass, jucându-se cu alte materii, cum ar fi aurul sau argintul, and playing with other types and forms of matter, such as silver or gold. Îmi amintesc că prima ediție Babel a avut tema elementele. I remember the first Babel edition was themed elements. Sigur că este o trimitere și la filozofia greacă. Obviously, it was a reference to Greek philosophy as well. Obligatorie raportată la teatrul antic. Obviously, with reference to ancient Greek theater. Și revenind, but coming back to what I was saying, ceea ce observ acum este că sculpturile lui Tămăian merg spre o zonă decorativă, dar și abstractă în același timp. What I see is that Jon Tămăian's work, art, is both figurative and abstract at the same time. Lucrările lui nu sunt de mici dimensiuni, ele devin din ce în ce mai impozante. His works are becoming larger and larger, even imposing at times. Și ceea ce el știe să facă este acest dialog pe care îl face cu diferite grade de cultură. And what he knows best to do is this dialogue between cultures within his work. Sculptura lui se adresează atât cunoscătorilor, artiștilor rafinați. His work is aimed at both connoisseurs, refined artists, cât și acelora care intră pentru prima oară în contact cu arta modernă. but also to people who are coming into contact with modern art for the very first time. Când mă uitam la sculpturile lui ieri, watching his art yesterday, mi-am amintit un obiect foarte ciudat fenician. It came into my mind this Phoenician object. O sculptură din sticlă foarte veche, aproape opacă. It was this old sculpture in glass, almost opaque glass. Crăpată. It was cracked somehow. Și mă gândeam că atunci când noi ne gândim la sticlă astăzi, ne gândim ca la ceva transparent. And I was thinking now, when we are thinking about glass today, we think of something, a transparent medium. Ori vedeți, sticla lui Ion nu este neapărat transparentă întotdeauna. But Jon's glass is not necessarily translucent. Ca o întoarcere la nisipul din care e făcută sticla. And it's as if it returns, his glass in his art is as if it's returning to the sand itself, to the opacity of sand. Dialogul lui se face și cu trecutul în permanență. His artistic dialogue is with the past at all times. De asta o să vedeți un bust de compus care amintește de antichitate sau o piramidă. That's why you will see shapes such as a torso, such as in ancient sculpture, or pyramids. Îi mulțumesc lui Ion pentru curajul de a veni la Babel. I want to thank Jon for the courage of coming to Babel. Îi mulțumesc că a părăsit zona de vernisaje tradiționale. I want to thank him that he moved away from traditional showcases and exhibits. Pentru că eu văd picturile, sculpturile, tot ce este artă plastică în dialog cu teatrul. Permanent. Because I see, the way I see the visual arts, painting, sculpture, I see them as being in a permanent dialogue with theater. Rolul lui este și la Babel. Hallelujah. Da. So Jon has
has a very defined purpose here in Babel. Și acum să-l las să spună câteva cuvinte. And I will give the floor to him, just for a few words. Mulțumesc frumos! Bună ziua tuturor! Thank you so much. Good afternoon. E o mare plăcere pentru mine că mă aflu în acest moment alături de dumneavoastră. I'm delighted to be here with you today. De foarte mult timp mă pregătesc să vin la Târgoviște. I've been preparing to come to Târgoviște for a very long time. Mă interesam de muzeu, de galeria de artă a Uniunii Artiștilor Plastici, dar mi s-a oferit această posibilitate de a expune în cadrul festivalului. And I perhaps became interested in what was happening at the museum or the visual artist gallery, but after all I was invited at the theater in Babel. Sigur că posibilitatea de a expune într-un spațiu pentru un artist e important. De fapt, este important spațiul unde expune. For an artist, it's actually quite important where you showcase your work, where you exhibit the work. Atunci când am văzut spațiul de la cinematograf, într-o primă fază mi s-a părut că să fie complicat ca relația mea cu acel spațiu, relația lucrărilor mele cu acel spațiu să fie bună. And when I saw the foyer, the lobby of the cinema space where I ended up exhibiting my work, at first I was a bit anxious because I didn't know if it was going to be coherent with my art, if that space was going to receive my art. Și mă refer aici nu numai ca și arhitectura spațiului, ci și faptul că în acel spațiu se mișcă foarte multă lume. And it wasn't just the space itself or its architecture, but the fact that there is a lot of motion and a lot of commotion in that space, because it's a cinema hallway. În timp ce aranjam lucrările mele pe cuburi, printre lucrări și printre cuburi se plimbau tot felul de, adică, mă rog, copii foarte zglobiți și foarte atrași de ce se întâmplă acolo. Unii își făceau poze, alții vreau să învie lucrarea. Ei, într-o primă etapă mi s-a părut că e periculos pentru ei, pentru lucrările mele, dar apoi am văzut, de fapt, acei micuți ca un respect față de artă, de ce se întâmplă acolo. As I was setting up the exhibit in the cinema hallway, so as I was placing the art pieces on the cubes, there was a lot of commotion in the space, and there were some kids, they were running around, and they wanted to touch the works, and they wanted to do selfies, and I was a bit anxious that they would knock them down, and perhaps it would be dangerous for them and for the art itself. But then I realized that this encounter between my art in that space with these children was a form of respect. În felul ăsta mi-am dat seama că lucrările mele pot să trăiască și într-un astfel de mediu, nu numai într-un mediu al unui muzeu, atmosfera de muzeu, ci o atmosferă animată. I realized that space was alive and that my works can thrive in such non-conventional spaces. They don't necessarily need a museum. Așa cum spunea domnul Ranin, eu mă gândesc sau m-am gândit în lucrările mele să le execut cândva, să le fac cândva într-o dimensiune mare. Unele din lucrări sunt proiecte pentru lucrări monumentale. As Mr. Ranin was mentioning a bit earlier, my works are becoming a bit larger, and I am projecting even monumental works. Sigur, acum mingea mi s-a aruncat în terenul meu. Dacă voi mai fi invitat la festival, viitoarele ediții, va trebui să lucrez mai mult. Cred că este o sarcină importantă. The ball is in my court now. If I am to be invited to Babel again, as I said, the ball is in my court, and I will have to work more to produce. Domnul Ranin, domnul Liviu,
sunt deosebiți prin faptul că aruncă provocarea, adică te provoacă la ceva, la o acțiune culturală, o relație între arta plastică, muzică, teatru. Pentru că noi oricum suntem din marea familie a artiștilor, creatori. Eu ce pot să fac? Să le mulțumesc acum, să mă gândesc că e un început, de fapt, e o continuare, pentru că domnul Ranin mă cunoaște, așa cum spunea, cum sunt un artist vechi sau? Ca vinul. Cu sufletul tânăr. Asta sunt convins. Un artist vechi cu sufletul tânăr, da? I'm a vintage artist with young soul. I wanted to thank our hosts, Mr. Ranin, Mr. Liviu, for challenging me and challenging us to bring all these arts together. So it's not just the performing arts, but it's also music, it's also sculpture, it's also visual arts, which are complementary domains, fields. Sigur, dânsii sunt foarte legați de Sibiu, de orașul meu în care trăiesc. Atât Sibiu cât și Târgoviște și multe alte orașe frumoase din țară încearcă să ridice cultura prin teatru, prin muzică, prin arta plastică. Și este un lucru bun, pentru că sunt convins că România reușește printr-un turism cultural foarte mult. Mulțumesc foarte mult pentru că m-ați ascultat și ne mulțumim. Before I thank you for listening to me, I just wanted to say that I appreciate the fact that Târgoviște, much like Sibiu, is creating cultural spaces in towns and advancing cultural tourism, which I think is amazing for Romania. And thank you. Să invităm și pe echipa lui Romeo. Okay, we'll invite Romeo Castellucci's team to join us. O să-i rog să se prezinte, pentru că ei se cunosc mai bine. I would like to invite them to introduce themselves because they know themselves better than I do. Înainte vreau să spun câteva cuvinte despre Romeo. But I do want to say a couple of words about Romeo. La un moment dat, drumurile noastre s-au întâlnit, s-au intersectat în viață. At a certain point our paths crossed. Și le-am tot vorbit studenților mei despre Romeo Castellucci. And I kept telling my students about Romeo Castellucci. Și mi-au spus același lucru, e vechi. And they told me the same thing. He's old. He's old. Or vintage. Dar este avantgardă, este modern. But he's avant-garde, he's modern. Problema cu avantgarda este că întotdeauna, la un moment dat, devine clasică. The problem is that at a certain point the matter becomes classical. Dar prezența lui Romeo Castellucci în festivalul nostru cu acest spectacol Romeo Castellucci's presence in our festival with this performance este exemplară is outstanding. pentru că face legătura dintre teatru, așa cum îl știm noi, în forma lui clasică, împietrită, Because it connects theater the way we know it in its classical, let's say, set in stone form. și printr-un nou concept, And through a new concept, el încearcă să adune împreună în spectacolele sale, he manages to bring together in his performances, bineînțeles, foarte multe arte, cinema, artă plastică, many arts, visual arts, cinema, performing arts, fără să producă un amalgam neapărat, without created too much of a cluster of it. El reușește să ajungă la o formă de limbaj cultural, He manages to get to the essence of language, care este limbajul lui Castellucci. which is Castellucci's language, in fact. Și dacă este să vorbim despre subiectul acestui spectacol, And if we are to talk about the theme or the subject of this performance, sunt foarte mulți oameni care mă încercau să găsească mai mult decât era în spectacol.
Many people have come to me and they were perhaps putting more in the performance than the author himself. Este o actriță care evoluează în umbră. There's an actress there who performs in the shadow. O muzică foarte tare. Very loud sounds, music. Cuvinte care apar ritmic. Words that appear rhythmically on the screen. Și oamenii cred că teatru trebuie să fie neapărat ceva foarte complicat. Sometimes people think that theater is supposed to be very complicated. Aproape că ne sperie această simplitate. We are perhaps even frightened by this simplicity. Dar pentru a ajunge la această simplicitate But to get to this kind of simplicity, și la acest tip de emoție and to this kind of essential emotion, care atinge limita infarctului, at the borderline of a heart attack, a fost un parcurs foarte lung and there was a very long way al unui mare gânditor al teatrului contemporan. of a great thinker in contemporary theater. Deci mulțumesc echipei aici prezente și îi las să vorbească. Ei știu mai bine. Thank you. Thank you to the team who is here present, and I will give the floor to them. Should we speak in Italian or English? What would you prefer? English alone. English is okay. English would be better. Okay. Thank you everybody, and thank you to the Babel Festival for inviting us. Vă mulțumim și mulțumim Festivalului Babel pentru invitație. We are very, very happy to be here and humbled by your words of introduction to our piece, which is actually we're surprised to be described as such, because it's a very it's very close to the truth of this play, actually. Ne bucură și suntem umili în fața descrierii pe care ați făcut-o la început, pentru că, într-adevăr, despre asta e vorba în spectacolul nostru. We are a team of three here today. Loredana Doribuță, she's the dancer and choreographer of the piece, The Third Reich, and Rosie Spania, which is our technical director. Suntem trei în echipă, performer și director tehnic. And in fact, as you can see, we are a few people, and the piece itself has a few elements, in fact, as you describe it. Și noi suntem puțini și, exact cum ați descris, spectacolul e la fel minimalist. It is made up of three main elements, which is a live performance, so a human being on the stage. Are trei elemente: performance live, o actriță pe scenă, un om pe scenă. Yeah. The sound, composed by Scott Gibbons. Sunetul, muzica compusă de Scott Gibbons. And the video. Și componenta video. And the video is the main part of our performance, is a gigantic effort to put on the screen the whole vocabulary. Actually, you can when you sit down in the theater, you will experience the whole vocabulary of English in this case, because we brought the video in English here. So every single noun of the vocabulary is projected in front of you. Ceea ce se vede în timpul spectacolului pe ecran, care e și componenta majoritară a spectacolului, să zicem, a acestui performance, sunt cuvintele care se succed pe ecran, cuvinte care compun întregul vocabular al limbii engleze. Noi am venit la Târgoviște cu varianta în limba engleză am terminat de începe spectacol. And the speed of the video, it's 40 minutes more or less. So the speed of the words is so hard, it's so fast that a human being can only grab a small part of it. Durata componentei video este de 40 de minute, iar succesiunea cuvintelor e atât de rapidă, încât, de fapt, ochiul uman nu poate să surprindă decât foarte puțin din acele cuvinte. So the link to the Babel Festival theme of this year is very strong, of course, it's language, but also we believe this show has a lot of information that are hidden somehow.
Sigur, spectacolul este intim legat de tema festivalului de anul acesta, care e limbajul, dar spectacolul nostru are și o serie de mesaje ascunse. Because each spectator, by reading a few words and connecting them together, creates his own pattern of meanings. Pentru că fiecare spectator, în funcție de ce cuvinte reușește să surprindă, își creează propriile tipare de înțelegere. At the beginning of the show, we have a live performance, which is choreographed by Gloria and La începutul spectacolului, acestui performance, e o componentă coregrafică realizată chiar de Gloria. And this is the only human being you will see on the stage, the only something that is close to human. Este singura componentă umană din spectacol. And the human is the one that lights up the whole video, the whole system of language, creates somehow this system. Și este acest om, această componentă umană, acest om pe scenă care aprinde limbajul. Vreau să salut în sală 3 persoane. Vă salut pe toți, v-am salutat la început, pe Dieter Top, care este prietenul meu și al festivalului. Dieter este un fidel și un gânditor de teatru și de cultură. He wants to say hi to 3 people in the room. It's Dieter, who is a friend and a friend of the festival and a personal friend. Vreau să-l salut pe Kemal Bashar, regizor și actor din Turcia. Kemal Bashar, actor and theater director from Turkey. Am fost scenograf la 2 spectacole de domnul sale, sau chiar 3. I did the stage design for 3 of his shows. Așa, și pe Tudor Chirilă, regizor de film, dar în primul rând de teatru, colegul meu vechi. Tudor Chirilă, film and theater director, my vintage friend. Da, și domnul Paul Chiribuță, And Mr. Paul Chiribuță, actor și profesor de teatru, actor and care să professor, țină un workshop aici. who will do a workshop here. Este și un mare gânditor de teatru. He is a great thinker in theater. A condus și școala de teatru de la Limoges, în Franța. He also led the theater school in Limoges. Și încă mai are foarte multe lucruri de spus. And I think he still has a lot to say. Da, este aici. That's why he's here. Mulțumesc. Thank you. Da, exact. Bine, o să continui așa, sunt foarte multe lucruri de spus. There are many things to be said. O să le rezumăm un pic, pentru că But we'll try to keep it brief because timpul nu e perioadă, is o să înceapă imediat cu short. și poate unii dintre dumneavoastră pot să participe. Este vorba de workshop-ul Prima Criș. We'll keep it short because we have a workshop coming up conducted by Mr. Dumitru Acriș. Da, pe toate afișele în paranteză scrie Moscova. Sadly, all our communication materials say Dumitru Acriș, Moscow. Dar, dincolo de gândirea lui rusească, eu zic că e un bun român. But aside from his Russian thinking, I think he's a very good Romanian. O să trecem în revistă evenimentele care au avut loc ieri. Just briefly, what happened yesterday. Dincolo de cele 2 reprezentații ale companiei italiene din spectacolul de Third Drive, So aside from the 2 performances with the Third Reich, dincolo de deschiderea oficială a and festivalului, aside from the official opening of the festival, de vernisajul expoziției de sculptură sticlă a domnului Ioan Tămâian, and aside from the opening showcase of the sculpture exhibit by Ioan Tămâian, dincolo de parada minunată, and again aside from the parade that we hope you attended last night, am avut un spectacol de stradă. we also had a street performance.
în piața lui Târgoviște. Este vorba de compania Târgoviște în Belgia. Showcased and presented by Jordi Vidal company from Belgium. E cam mixtă companie, pentru că It's a- Jordi vine din Spania, de fapt. It's a mixed company because Jordi is actually from Spain. Relocat în Belgia. Lives in Belgium. Da. Și la un Babel. A little Babel, you have a little Babel yourselves here. Cu Jordi ne leagă niște conversații de ani de zile. We've been in contact with Jordi and we've been talking to him for years, Încercând să-i aducem în festival. trying to invite them and bring them to Babel. Dar pandemia ne-a But the pandemic has made it difficult for all of us. Has slowed us down a little. Dar iată aici, i-ați văzut aseară. But here they are. You've seen them last night in Mihai Viteazu Square. Și o să-i las pe ei să vorbească. And I want to give the floor to you. Maybe you want to say a few words. Yeah, hello everybody. This afternoon we are going to offer the Jordi Vidal company a workshop about body music, how to make music without instruments. În această bună ziua tuturor, în această după-amiază o să facem un workshop, un atelier despre muzica corpului, despre cum să faci, cum să creezi muzică din cutia de rezonanță care este corpul. So we use several languages like singing, Folosim câteva limbaje specifice, cum ar fi cântatul, body percussion, percuție corporală, human beatbox, beatbox, mă tem că nu se traduce. and Voilà. Nu știu ce zici? And I let the microphone to Jordi Vidal maybe to speak about the shows. Îi dau microfonul lui Jordi. Oh, thank you. Yeah, first of all, thank you for inviting us. Yeah, we have been in contact with Liviu for a couple of years, and finally it's happening after almost 2 years to be cancelled due to COVID. To cancel our collaboration, and yeah, we're performing. I should say that we're performing tomorrow again at 8 o'clock, if I'm right. Vreau să mulțumesc lui Liviu în primul rând. Într-adevăr, suntem în dialog de vreo 2 ani și încercăm să venim la Târgoviște. În sfârșit s-a materializat. Nu mai e pandemia în calea noastră. Mâine seară la ora 8 o să jucăm din nou spectacolul. Corect? Yeah. And so it's a performance, non-verbal, very visual, combining some beatboxing and juggling, but also dance and acting. And would like to present Antoine Pedros. He's part of the performance. He's playing together with Gaspar Bro. And yeah, hopefully that you come to see it. It will be lovely to share with you. E un spectacol non-verbal, un spectacol corporal care combină jonglerie, dans, coreografie, beatbox and also a lot of interaction with the audience. și foarte multă interacțiune cu oamenii, cu publicul, practic, cu cei care sunt acolo. E un spectacol extrem de interactiv la care vă invităm să veniți mâine seara la 8. Last but not least, Barbarossa will be performing again tonight at 9:30. Cu Felix sunt în conversații de 2 luni. I've been talking to Felix for 2 months about his coming here. Revin la limbajul de câteva zile conjunctural. Am aflat despre el. Coming back to language and words, I found out about him and his performance by accident. L-am verificat I checked him out și am zis că este foarte special și că se potrivește acestei ediții. and I thought he was so special and so perfect for this year's language edition of Babel. Prin felul lor de a se exprima într-un limbaj mai zgomotos,
because they have this way of expression that is loud and flamboyant, dar care ne este foarte aproape de suflet și de spirit. but which is very close to our spirit and our hearts. Aseară, în finalul paradei, Last night at the end of the parade, am avut parte de un jam session minunat we had this amazing jam session între Barbarossa Samba Group și Fanfară. between the Barbarossa Samba Group and the Fanfare. Am și o intervenție. Fanfara o știu de la mormântări. I have just to say the Fanfare, I know it from funerals. Sunt aceiași. They're the same people that do the funerals here. Asta era foarte interesant pentru că ceea ce au făcut ei au provocat pe artiștii din Fanfară. This was what was interesting last night is that they challenged the artists in the fanfare. Pentru că pur și simplu artiștii din Fanfară erau ce trebuie să facem acum? Because the guys, the local guys in the fanfare, they were like, what are we supposed to do now? What's going on? They didn't know it wasn't planned. Provocarea a reușit și s-au adaptat. But somehow the challenge succeeded and they adapted and something wonderful Și a happened. ieșit un happening muzical extraordinar. It was the most amazing musical happening. Chiar vorbeam cu domnul director aseară că acest lucru s-a mai întâmplat odată, dar nu la nivelul ăsta. And we were talking about this last night with Mr. Ranin, that we've had this before, but not at this level. Lângă mine este Felix. Next to me is Felix. Dar avem un colț acolo important de And in that corner over there, de la Barbarossa. the artists from Barbarossa. Și vorba colegilor de la Târgoviște Company, îi predau microfon. To quote Jordi, I'm giving the microphone to you. Bravo, Barbarossa! Mulțumesc pentru invitație. Thank you for the Mulțumesc că v-ați invitation. gândit la noi și ați insistat să venim. Thank you for thinking of us and for inviting us. Insisting on inviting us. Insisting on inviting us. And, și pe lângă asta, un singur lucru vreau să spun. Just one thing that I really want to say. Este că în momentul în care toate inimile bat împreună, se trece dincolo de limbaj. When all hearts beat on the same rhythm, we can go beyond language. Mulțumim din suflet. Thank you very much.